Dragi prieteni, cu voi este Răzvan și astăzi o să vă arăt jocul Farming Simulator 18. Eu l-am instalat de pe Aptoide, un joc foarte frumos. Acum o să intrăm pe el. După cum vedeți, avem șinilant cu șinile. O să ne uităm să vedem ce motoare avem, cum sunt și dacă vă place jocul o să vă las link-uri în descriere de unde să luați. Și să nu uitați să dați un like, să scrieți în comentarii dacă v-a plăcut. Așa. Yes. Aici. Cum vedeți, hop. Aici avem, uitați ce combina avem. Roșă. O să dăm așa. Uitați, tren pe deasupra, uitați, nu cred. Ceva foarte frumos. Trenul merge. Nu cred. Aici avem motorul nostru și cu agățătoare în față. Cred că cu aceea ridicăm baloți, nu știu sigur. Da, cu aceasta ridicăm baloții. Un motor foarte frumos. Uitați ce motoare mai avem. Acesta l-avem noi acum. Verde, uitați. Și impresionant, nu costă nici mult motoarele. Uitați șinilantul, 340.000 de bani. Avem combinele. Aici avem disc sau ce este? Nu, semănătoare. Aici combină de siloz, headerele. Wow. Remorca. Aici mai multe, agățătoarea, gruberul, aici, discul, iar semănătoare, iar disc, aici avem din astea, așa, avem foarte multe, aici, uitați pentru animale, uitați presa, aceasta de tăiat lemne, wow, nu cred. Vere, nu cred. Uitați aici ce jeep avem. Uitați. Wow, nu cred, vere. Nu cred. Oh, aici avem foarte multe tiruri. Uitați și ajungem din nou la motoare. Acum vom începe să... Wow! Avem mai multe motoare după cum vedem. Avem două motoare. O să punem asta să lucreze. Yes! Iar eu mă voi duce să văd unde sunt baloți. Să intrăm pe hartă. Op. Și avem grâu. Aici așa o combină. Mă scuzați, am ieșit eu din greșeală afară. Dacă v-a plăcut acest joc, nu uitați să lăsați un like. Și vă reveni cu un alt video cu Farming Simulator 19.